Salutare! Ce faceți, gașcă? Care-i treaba cu voi? L-a tocănat iarba? Ia uite cum o tund frumos, până jos. L-a tocănat iarba. Da? Astăzi pregătesc culcuș nou pentru voi și pentru puișorii voștri. Să mergem imediat în spate să îi prezentăm noutățile. Ce faci, măi? Mult mai împlinite găinile astea acum. Frumos. Le s-a completat penajul de iarnă. Încă nu-s complete. Văd acolo la cocoș încă pe la urechi că trebuie să-i mai crească penele, dar da. La iarbă verde. Mergem în spate să vă arăt ce urmează să fac eu astăzi. Și nu uitați de butonul ăla de like dacă vă plac minunățile acestea. Și nu numai. Ia uite la cocoș aici pe gât se vede că trebuie să-i crească penele. Complet. Obraznicule, care ești tu? La locul de joacă avem și pe unii prin partea aia. Perechea mea de păuni care sunt liberi și m-ați întrebat unii dintre voi data trecută cum de nu pleacă. Nu pleacă pentru că le-am tăiat câte jumătate din aripă, cred că se vede penele de la aripă și n-au treabă cu plecatul. Acum s-au dus pe partea cealaltă. Uite și găinușele. Băi, neagru. Da. S-au dus pe partea cealaltă. Deci au la dispoziție toată curtea. Salut, te-am speriat. Da, păunii sunt liberi, le-am găsit și nume. Masculul Renato și femela Giulia. Deci vi prezint oficial pe Renato și Giulia. Acestea sunt numele lor. Sunt foarte curioase, când mereu când vin în partea asta aici în față, la țarc, stau la curcani acolo, la gard. Da. N-au treabă, le-am tăiat puțin din pene și nu zboară nicăieri. Plus că dacă sunt pereche, nu vor pleca. Poate are tendința să mai plece, dar pe viitor o să fiu atent. Dar momentan n-au cum să plece pentru că sunt penele puțin tăiate. Se vede la aripă acolo că e tăiată pe jumate. Numai una. Și aici, în continuare, modificări vor urma acum. Pentru că am renunțat la prepelițe, gata. Bine, am renunțat până la primăvară, voi renunța, pot să zic așa, am și spus. Le-am sacrificat pe toate, nu mai aveam decât femele de ouă. Am făcut curățenie pe jos. Nu mai țin prepelițe peste iarnă. Iarna trecută am ținut, iarna asta nu voi mai ține deoarece nu am unde să le pun și dacă nu vreau să le mai pun unde le-am ținut anul trecut, pentru că fac foarte mult praf, foarte multă mizerie și prăfuiau absolut tot în încăperea respectivă. Deci dacă nu ai un spațiu unde să le ții cu măcar o temperatură de 10-15 grade, zic eu, nu o să-ți dea randament la ouă. Ba chiar dacă vei avea mai multă temperatură, o să ai ouă zilnic și o anumită și un bec îți trebuie pentru că au nevoie de lumină destul de mult și ca să poată să completeze ciclul de ouat. Deci, na, am renunțat la ele până la primăvară când voi cumpăra din nou și voi scoate puișor și așa mai departe voi avea ouă. Acum am adus aici niște scânduri, niște șipci pentru că unde vedeți aici acest spațiu, voi face un mic coteț, să zic așa, cam până la înălțimea asta, nu foarte mare, de vreo 50 cm până aici, deasupra. O să închid cu OSB, am o foaie de OSB, o să închid pe laterale, pe sus, în față, o să fac o intrare, portiță cu zăvor frumos, gen cât ține spațiul ăsta, ca să poată să doarmă păsările. După cum se poate observa, ele în fiecare coteț pe care l-am aici, în fiecare spațiu dintre ăsta, sunt 5 spații sunt. Unul, respectiv acesta, îl voi transforma strict în mini coteț unde ele să intre, să doarmă, să se încălzească. Aici vor rămâne probabil cele de ceabu sau cele de mătase, una din două, nu știu, voi vedea. Voi face probabil un astfel de spațiu aici
și unul în partea cealaltă. O să mă hotărăsc exact. Sau dacă nu fac aici, voi face unde sunt păunii, tot așa un mic spațiu de genul acela. Deși tot este acoperit aici complet, pentru cei care nu știu, este policarbonat dintre ăsta și mai am și plăci de OSB pentru umbrire. Vreau să fac un astfel de spațiu pentru că ele, când intră în acea mini încăpere și voi închide ușița pe timp de noapte sau chiar dacă nu închid, spațiul fiind mai mic, ele în momentul în care respiră acolo vor emana căldură. Se încălzește în acea porțiune de încăpere și pot fi acolo multe grade cu plus, să nu fie sub 0 grade ca și afară. În primul rând, oricum nu e curent aici pentru că închid ușițele, închid porțile când este iarnă. Că m-au întrebat unii dintre voi, iarna unde stau păsările? Aici stau. Aici au stat și anul trecut și pe aceleași cotețe le am. Deci nu se întâmplă absolut nimic. Deci păsările sunt în regulă. Ele oricum rezistă și le dorm la înălțime. După cum se poate observa, dacă au chef să se odihnească, ele se urcă sus și stau acolo. Și voi face ca un spațiu mai închis. După care vreau să schimb și pe jos talajul, să le fac curățenie, să adun tot ce este pe jos, la fel cum e și aici. Cum am curățat spațiul ăsta, voi pune talaj curat. Dar până atunci vreau să fac aici un schelet și să închid spațiul acesta. După cum am spus, asta urmează ca și plan. Cam așa arată proiectul până în momentul de față. Micul proiect, dacă pot să zic așa, nu va fi cine știe ce. Din o foaie de OSB pe care o mai aveam rămasă și scânduri pe care la fel le mai am rămase. Deci n-am cumpărat absolut nimic, nici negrese, nici nimic n-am cumpărat. S-ar putea să trebuiască două balamale, să văd dacă nu mai găsesc prin resturi și ce mai am nevoie. Am pus scândură pe partea aceea. Și în față tot scândură, mai am OSB pentru poartă, pentru ușa de la intrare, să zic, cu care o să fac aici și aici o să pun scânduri în continuare, ca să nu mă duc să mai cumpăr OSB. Și pot să vă zic sincer, deci nu știu, dar sincer, de câte ori construiesc ceva, dar de fiecare dată mă simt extrem de bine, mă simt relaxat, mă simt împlinit când încep să fac un proiect și îmi pun ceva în cap. Indiferent că e ceva poate minuscul și nesemnificativ pentru unii sau chiar și pentru mine, nu e ceva wow, bă, dar mă bucur, mă relaxează treaba asta. Chiar și atunci când mă mai accidentez, când mă mai înțep, bă, îmi trece foarte repede, adică știu că fac treburile astea cu un sens. Când lucrez la animale, când fac curățenie, când fac orice, pe mine mă relaxează. Nici nu-mi place că fac curățenie, vă dați seama, e partea neplăcută a avea animale, că stai în praf și în mizerie și în miros, dar totuși mă relaxează, adică prefer să fac curățenie decât să mă duc să sap în grădină, să presupunem. E și ăla un lucru pe care trebuie să-l fac și îl fac atunci când e nevoie, dar aș prefera să stau la animale decât să stau în altă parte. Și mereu vin pe aici, mă uit, mă gândesc, bă, ce aș putea să mai fac, ce aș putea să mai îmbunătățesc, să mai improvizez, să mai fac una alta. Încerc să le ofer și condițiile după cum am posibilitatea. Am fost la foarte multe persoane, ați și văzut, am filmat la majoritatea, am mai fost la oameni la care n-am filmat niciodată, dar am vorbit cu ei, am cunoscut, n-au dorit să filmez, să zic, crescătoria sau ceea ce dețin ei în general pe baterie de animale și păsări, sau n-am avut o cameră sau n-am avut chef să filmez. Și doar am discutat. Și îmi place tot mai mult treaba asta, încerc să mă axez pe asta pentru că e o pasiune. Nu mă îmbogățesc din lucrul ăsta, nici nu reușesc în anumite perioade nici măcar să îmi asigur hrana necesară și tot ce le trebuie animalelor și păsărilor, nu-mi scot cât bag niciodată. Rar se întâmplă să zic că mi iese ceva pe plus, dar plusul ăla tot aici îl investesc. Deci de ce să vă mint? Deci orice fac de obicei tot aici investesc, dacă mi iese un plus. Și nu știu, îmi place. Băi, îmi place, mă relaxează. Și am simțit nevoia să vă spun treaba asta. Chiar de nu este wow, nu e ceva nou făcut aici acum, dar mi-am pus în plan ca astăzi, bine, mi-am pus de vreo două zile, dar astăzi am găsit timpul necesar și am zis că astăzi fac acest mic loc în care piticele, că aici vor sta piticele, deci ceabul sau mătase, una din două,
Adică poate să stea și pe timpul rece, poate să stea grămadă, că nu o voi scoate iarna pui în niciun caz, până ce le voi separa înspre primăvară, când încep să scot pui ouă și așa mai departe. Nu se bat împreună, n-au treabă, mai vedem cu cocoșii cum o să fie situația. Dar aici vreau să le țin momentan. În spațiul ăsta aici o să fie deci intrarea, le las șipcă, adică le las șipcile astea pe care ei le au, nu mai pun nimic de desubt, o să fie închis complet și o să fie un spațiu mic. Cu cât e mai jos, cu atât e mai cald, pentru că ele respiră și degajă căldură. Și în momentul ăla, atmosfera din acest mic spațiu se încălzește. Și se încălzește bine, ceva grade bune. Și de asta am zis că le fac spațiul ăsta. Că dacă le las aici, e mult mai adăpost ca afară, nu bate vântul, nu le plouă, nu le ninge, dar este aproape aceeași temperatură ca și afară. Am mai fost întrebat dacă mătasea japoneză rezistă iarna, ceabu rezistă iarna sau păsările în general, orice pasăre rezistă. Deja și mătasea japoneză s-a climatizat la noi foarte bine de ani de zile, eu cresc de vreo 4-5 ani, cresc. Primii ani nu am crescut, hai să zic în ultimii 2. La început nu mă descurcam cu ele, ba mureau, ba și așa mai departe, ca la orice om. Dar e foarte adaptată, atâta timp cât nu e udă pe picioare, penajul de la picioare să nu se umezească, să stea, să băltească apa, n-ai nicio treabă. Chiar de le lași afară în zăpadă, se usucă penele, dar să intre la loc uscat, să stea pe uscat, să stea chiar la înălțime, el se simt bine la înălțime, sunt mult mai ok și se bagă una în alta așa, se zgribulesc și se culcă. Da, și cam ăsta va fi spațiu. Un mic spațiu aici, special pentru a se băga la somnic. Păsările. Voi continua și vă arăt spre final. Am terminat proiectul. Cam așa se prezintă. Deci, toate materialele sunt reciclate, ca să zic așa. Le-am folosit din nou și balamalele astea. Pentru a nu știu câte oară se vede că sunt folosite. Am făcut aici o intrare frumos. Trebuie să-mi fac o încuietoare aici. Ori caut una să văd dacă mai am ori cu sârmă, ceva, nu e problemă. Că n-au ce să intre aici. Deci la mine, imaginați-vă, prădătorii zero. Deci aici nu intră decât șoarecii. Nici șobolanii nu prea ar avea pe unde să intre, pentru că este turnat beton peste tot. Intrare acolo, intrare în capăt, plasă peste tot, pus, acoperit, deci n-am avut niciodată probleme de genul ăsta cu prădătorii. Nu știu ce s-a întâmplat atunci cu iepurașii, nu i-a atacat ceva, nu i-a omorât, nu i-a tras, cineva spunea că s-a fi tras pe jos, dar nu știu, nu cred că n-a fost asta, n-am nicio idee ce să vă zic, deci nu le cunosc pe toate, nu sunt Dumnezeu, nu îmi dau prea mult cu părere la treburile acelea. Așa că cam asta am făcut eu, un mic coteț la înălțime mică, cât să stea ele cocoțate sus și jos se duce găinațul și eu îl adun frumos, pot să-l bag mâna până în mâna, să-l curăț până în capăt cu racleta, cred că se observă, na. În cap aici cred că lejer 20-25 de pitice, sunt doar pitice, și mătasea japoneză, care nu, nici alea nu sunt talie mare și n-am 20, deci nu-mi fac probleme. Acum va trebui în continuare să le fac curățenie aici, să mătur și în același timp le voi da drumul în partea aceasta, să poată intra și să se obișnuiască cu intrarea. Mă gândesc să le fac și o scăriță. Cred că le fac, nu știu, acum ele oricum sar toate, zboară până acolo. E o distanță de 50-60 de centimetri până acolo, adică jumătate de metru nu e mare distanța. Ia uitați frumusețile astea. Ce un cocoș. Cred că voi mai păstra un an cocoșul pe care l-am și o să mai păstrez încă unul tânăr sau poate chiar doi. Să fie gen 2 cu mai multe găini și unul de rezervă sau toți 3 dacă se înțeleg. Oricum am mai mulți cocoși 100%. Am dat de aici perechea matură de fapt doar o găină și un cocoș, că aveam două găini și un cocoș. Am dat o găinușă galbenă și cocoșelul matur pe care l-aveam de ceabu. Am dat o pereche. Pentru că cocoșul acela era foarte bătăuș și pe cei doi tineri pe care îi am
nu prea îi lăsa în pace și îi voi păstra pe ăștia tineri. Unul este mai negru și unul mai roșu și o să-i păstrez pe amândoi. Ia uitați-l ce frumos se formează, deja se vede cât de frumos se va face. Ăsta e leitai căsu, deci da, așa mai închis la culoare, dar nu vrea să... Doar că taicul deja era foarte blând, îmi plăcea că erau extrem de blânde păsările și una de genul acesta galben am dat. Deci o găinușă și un cocoș le-am dat. Ia uite-l ce frumos scurt pe picioare, exact cum trebuie să fie păsările ceabu. Și păstrez pe ăsta și încă unul, am doar doi cocoși și pe amândoi voi păstra cu toate găinușile pe care le-am. Unde e celălalt? Ah, uite-l acolo în spate, ăla de acolo. Ăla e mai mic, ăla cred că are vreo 3 luni, 3 luni jumate, ăsta are deja spre 5 luni, dacă nu greșesc, nu mai știu exact, dar o să facă frumos și ăla, ăla e mai roșu, nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar ăsta e mult, mult mai roșu și sper să aibă și ăsta o creastă bună, dreaptă, hai. Uite-l, ăsta se vede că e mai spre roșu, mult mai roșu. E frumos, are o pornire bunicică, zic eu. Ălalt oricum îmi place maxim. Da, și am o cloșcă. În luna noiembrie, o altă cloșcă. Asta neagră, care e cloșcă. Dar nu i-am lăsat niciun ou. I-am luat toate ouăle. Ia să văd să mai auzi vreuna azi. Nu s-a luat niciuna, că era, dacă s-ar fi luat, stătea pe ele, stătea în cuibar nebună. Da. Se ouă foarte bine asta ceabu, n-au treabă. Se ouă excelent. Mi-s foarte dragi, simpatice, bune cloști, am mai spus. Și pentru destul de multe păsări aici, au trei scânduri din toalea și poate să stea lejer pe ele. Fără problemă. Cam asta ar fi, ăsta e cotețul. Acum au tot spațiul ăsta. Deci tot spațiul și în partea asta pot să le las fără probleme, dar trebuie să fac curățenie. Momentan le voi lăsa până aici, voi vedea pe viitor. Dacă mă hotărăsc să las aici mătasea sau ceabu, una din cele două rase, și să le bag în partea asta, de fapt vreau să le las libere, mătasea japoneză, eu vreau să o las liberă prin curte și în cazul în care o las liberă, cred că le voi băga în partea asta cu păunii, care sunt oricum libere, după cum vedeți pe afară. Sunt toate libere, da. Te-ai acolo, unde vrei să plecați? Ia, eu sper să formez pentru anul următor minim 10-12 găini la fiecare și cu 2-3 cocoși la fiecare din rasele pe care le dețin. Să mă axez mai mult pe ele. Inclusiv trebuie să fac un filmuleț, că n-am filmat și am tot zis că filmez, să vă arăt păsările libere în grădină, că de vreo 2 săptămâni sunt libere, toate, capra, nu mai zic și ea nebuna, găinușele la fel, am băgat și piticele și moțatele și cochinchina și tot ce mai am, le-am băgat libere în grădină acolo, toate. Și o să merg acolo să fac un update, să vă arăt ce păsări mai am, ce păsări am mai dat, ce păsări, ce familii vor fi formate și acolo. Dar încă nu sunt toate 100% toate de păstrat, mă mai gândesc. Primesc foarte multe mesaje pe Facebook, pe Instagram și aici pe YouTube dacă am ceva de dat. Momentan nu am nimic de dat, ce am mai avut de dat am dat în stânga, în dreapta și în principal au fost promise de mai mult timp cele pe care le aveam de dat. Nu am scos pui ca să dau, eu tot ce am scos a fost în principal pentru mine și în cazul în care aveam prea multe, să zic, și, sau se nimereau mai mulți cocoși, mai dădeam câte o pereche. Dar am avut foarte mare noroc să nimeresc, ca exemplu la ceabu, doar 2 cocoși cu vreo 10-12 găinușe, nu știu câte sunt exact. La mătase japoneză cred că și aici am ceva noroc, s-ar putea să fie mai multe pui decât cocoși, nu sunt 100% convins de treaba asta încă, dar vreo 6 pui cred că îmi nimeresc și vreo 2 cocoși. Să vedem, mai sunt 2-3 mici pe care nu... Ăsta cred că e cocoș la cum arată. Oi, aduiesc cocoș. Asta e puică, ăsta e cocoș și ăla tot nu sunt sigur. Deci aici ar fi 3 cocoși din start. Nu sunt sigur, dar mai vedem. Da.
Bun, cred că cam atât o să fie cu acest videoclip momentan. Sau poate o să fac curățenie și continui după să vă arăt finalizarea, dar momentan cred că atât, pentru că vreau să las camera deoparte. Am ceva treabă și nu știu dacă reușesc să finalizez filmarea sau ceea ce am de făcut eu mai prioritar. Până atunci, vă mulțumesc că mă urmăriți. Pagina mea de Facebook o aveți în descriere, Instagram-ul, TikTok-ul, postez peste tot, sunt foarte activ. Ia uite și bobata asta, ce frumoasă e. Așa, mie micuță, dar se vor face superbe. Am niște găinușe foarte frumoase, două care seamănă pe porțelan, două sau chiar trei. În fine, cam atât ar fi cu acest videoclip, după cum am spus. Dacă v-a plăcut, un like de susținere. Uite, aici avem o pereche, o găină și un cocoș. Se vede clar diferența, în primul rând, după moț. Creasta la cocoș e mai vizibilă, o gâlmă mai mare, mai pronunțată, moțul pe spate. O să fac și video mai detaliat despre diferențe. Nu le cunosc nici eu foarte bine până la o anumită vârstă, dar se văd. Cam atât, pa, pa, dragi prieteni!